Autoritățile județene din Mehedinți, împreună cu Comitetul Județean pentru Situații de Urgență, au stabilit punctele de colectare a ajutoarelor venite din partea persoanelor fizice, operatorilor economici și instituțiilor. Primul care a fost operaționalizat a fost cel situat în zona centrului comercial Cora, pe strada Constructorului. Comitetul Județean pentru Situații de Urgență a aprobat măsuri pentru organizarea la nivelul județului Mehedinți a sprijinului acordat refugiaților și persoanelor strămutate din Ucraina în contextul conflictului militar din statul vecin. Astfel a fost stabilită înființarea unui prim punct al ajutoarelor umanitare destinate refugiaților. De astăzi am stabilit ca strategie 3 puncte de colectare la nivelul județean care vor fi amplasate începând cu acesta. Primul vom operaționaliza pe acesta din zona Cora. Unul avem îl vom oferționaliza, dacă va fi nevoie, la Carrefour și, bineînțeles, al treilea la sediul Protecției Civile, sediul Inspecției de Protecție Civilă de la IC Brătia numărul 2. Când devine operațional? El devine operațional, practic, el și acum ar putea fi operațional, deci ușile sunt deschise, cum vedeți, noi de-aseară am intrat în el, practic am legiferat într-un fel sau altfel și această locație, urmează comunicat într-o oră, două, să dăm și comunicatul către cetățeni, cu ajutorul dumneavoastră. Ceea ce vreau eu să spun este că această activitate se facă foarte, foarte organizată. Fiindcă împrăștierea tuturor ajutoarelor în anumite zone și cât mai departe nu face altceva decât să complice. Fiindcă aceste ajutoare nu pot să intre în Ucraina decât prin Crucea Roșie. Nu pot să-l ducă o persoană fizică, cum este la situație de dezastre sau situație de urgență, să le ducă personal în zona respectivă, decât pentru cei care au intrat în țară. Însă vor fi cu siguranță nevoi și dincolo de graniță atunci când vom primi culoarele necesare pentru Crucea Roșie. Este important ca ajutorul oferit refugiaților să fie corelat și centralizat la nivelul județului, astfel încât să fie o evidență clară a necesităților acestora și un plan de acțiune pentru următoarea perioadă. Aici ar fi două componente. Odată este vorba de acele produse în diferite produse alimentare, exact cum s-a spus și în cadrul ședinței. Ar fi vorba de resurse financiare, iar o a doua componentă s-ar referi la spații de cazare care încercăm să le identificăm, să vedem ce putem obține cu titlu gratuit, pentru că sunt intenții bune din partea populației. Și apoi, poate, să zicem, pe măsuri guvernamentale, vor fi alocate și anumite sume de bani pentru cazare. Cetățenii care intenționează să ofere ajutoare sunt rugați să aibă în vedere ca acestea să fie alcătuite îndeoseb din bunuri neperisabile, produse de primă necesitate, îmbrăcăminte, produse de igienă personală. Având în vedere presiunea care se creează pe zi ce trece datorită evenimentelor neplăcute din Ucraina și a presiunii oamenilor care ne solicită să demarăm o procedură de a colecta ajutoare pentru cei care sunt la nevoie acum, ne-am deplasat împreună cu domnul prefect și cu domnul inspector șef de la ISU la o galerie comercială aici, unde cu plăcere administratorul a fost de acord să ne pună la dispoziție începând de astăzi pentru a face un centru de colectare la nivelul județului a unor bunuri și materiale care le vom putea strânge și ulterior să le putem distribui acolo în zona de război. Una din primele persoane implicate în campaniile umanitare de sprijinire a refugiaților Ucrainei a fost prezentă la deschiderea primului centru de colectare pentru donații. Este vorba despre Luigi Brândușescu, care este un intermediar între o comunitate de ucrainieni din România și cei care încă trăiesc în Ucraina. Ne-au rugat foarte mult să încercăm să-i ajutăm pe acești oameni. Până acum, după cum probabil știți, majoritatea celor care au venit sunt cei care au avut posibilități financiare și cei care nu erau, cumva nevoit să rămână în România. De acum înainte, cred eu că vor veni persoane care nu mai au absolut nimic, care vor veni doar cu ce au pe ei. Încercăm să-i ajutăm prin a-i transporta din vămile din nordul țării către zona aceasta. Într-adevăr, a trebuit să ne informăm și să ne coordonăm cu cei de la ISU și autoritățile pentru a le spune că vrem să facem acest lucru și vrem să-i transportăm ca să fie totul organizat și să știe inclusiv instituțiile statului despre aceste persoane. Le mulțumim celor care ne-au adus până acum pachete, majoritatea sunt cu mâncare și hăinuțe și tot felul de produse de igienă.
Încă strângem aceste lucruri până vineri, așteptăm încă răspunsul câtorva firme din Mehedinți în ceea ce privește transportul persoanelor din vamă către zona aceasta, adică la mijloace de transport acum ne referim, pentru că avem până în momentul de față undeva o capacitate de 30-40 de persoane. Ulterior, în funcție de necesitate, vor fi operaționalizate alte două centre de primire a ajutoarelor pentru persoanele fizice. Este vorba despre sediul 2 al Inspectoratului pentru Situații de Urgență Drobeta al județului Mehedinți, situat pe strada I.C. Brătianu, numărul 2, și zona centrului comercial Carrefour, situat pe bulevardul Mihai Viteazul, numărul 78.